Da, și am pornit. Hai mă, lume, mă, bine v-am regăsit. Sper că toate bune și frumoase, că eu nu am mai fost activ de ceva timp și o să vă explic pe parcurs de ce. Băi, fraților, nu știu, de la nivelul ce l-am avut în video anterior până la nivelul ce l-am făcut acum, eu zic că e destul de ok. Acum voi să-mi spuneți. Da, mă băieți, ne-am luat pe aici o grămadă de treburi. Armură, papuci, coliere cu foc, nebunii, setul de vânt e gata, mai avem și PvP-ul pe aici. Bă, na, nu știu, sunt multe am făcut la cont de atunci. Da, suntem cam săraci, da, nu-i problemă, cu toate că suntem săraci, ne-am permis niște cutii cu pui. Sperăm să ne dea un porcușor. Na, cu carantina asta ar fi chiar ok. Acum, na, nu știu ce să zic. Bă, eu zic să încercăm să luăm petul ăsta, că deja mă stresează. Am mai deschis câteva înainte, dar n-am filmat și am mai băgat și schimbă pe ăsta și nu mi-a dat decât 15-10, nebuni. Deci nebuni, o grămadă de investiții am făcut și n-am filmat, n-am făcut absolut nimic. Am mai schimbat și pe seturile astea, o să vi le prezint imediat. Dar odată să deschidem, zic și eu, cutiile astea cu pui ce le mai avem pe aici. Și să vedem, poate avem noroc la un porcușor. Da. Am vrut porcușor, mă, nu can. În fine, hai că e bine și asta. Deci, 120 de zile nu mai avem problemă cu el. E bine să-l avem, că săracul Grivin deja fobun pet. M-a însoțit în pădurea fermecată până la nivelul ăsta. Băi, fraților, cum am dat nivelul ăsta, nu mai eu știu. Bă, deci 4 zile, tot am stat la crescut, cred că 5 kg am slăbit. Deci 5 kg în 4 zile, eu zic că e ok. Da, atunci o să astea o să le vindem, nu știu, vedem. Da, mă, cu banii, na, v-am zis, stau cam prost, o să vă prezint și pe ce am cheltuit banii și ce am mai luat și ce am mai dat și așa mai departe. Am aici mizerie, știu. Să le punem astea aici. Și gata. Ok. Bă, la biolog să ducem. Și cu puiul ăsta am crescut, bă, ce urât-i. Da, cu puiul ăsta am făcut eu nivel. Că, na, cât să lași auto n-am mai avut de nu știu cât timp. De să pornesc astea, unde ești? Ce-ai, mă? Uite, mă, ce fac, mă. De unde era? Oare de aici? De aici, da, așa. Așa, mă. Să ne aducem aminte de vremurile bune. Ce dracu, acum e primăvară și la noi încă mai ninge. Da, am mai dus și din crenguțe. Bun, mai avem 19, terminăm și cu crenguțele. Bă, băieți, nu știu, contul începe să prindă contur. Am omis un lucru la începutul videoclipului. Bă, vreau să-mi cer scuze față de colegii de breazlă pentru inactivitatea din ultimul timp și mulțumesc persoanelor care m-au ajutat cu nivelul. Știu ei care, vă mulțumesc fain, bă. Da, și ce să mai, de acum o să începem treaba, nu? Că oricum, până dau eu asta la +9, mai durează. În fine, bă, da,
O să ne uităm pe video, dar am avut, câte am avut? 1, 2, 3, 4, 5, am avut 8, nu? Și ne-au rămas 2, da, cred că 2 ne-au rămas. Deci din 6 cutii cu pui am luat pet. Glumesc, m-am mai deschis vreo 10 data trecută. Da, 10, 16. Hai că tot nu-i rău. Oricum, tot nu-i rău. Deci da, cu banii, asta e. O să ne apucăm de treabă, o să facem, o să desfacem, o să... Na. Haideți să vă prezint setul foc. Așa, avem armura asta ambuscadă, plus 8, 1000 PV, 1500 PV, 15 foc, 10 fulger, aia, na, ne ajută și aia. Brățara asta, cu 1515 foc, 20 de avol, nu știu la ce ajută de avolul ăla. În fine, avem coiful ăsta de 100 cu atac, 5 o travă, 15 foc, papucii, na, de ăștia standards, plus 9 cu 10 foc, dar ce au pe ei. Nu băi, stai, ăsta e vânt. Așa, avem așa, 1500, 5 încetinire, na. Bă, pentru focul ăla îi țin aici, atât, că în rest n-avem la ce. Bun, avem încă papuci ăștia de foc destul de ok, zic eu, 1505 critică, plus 8, avem colierul ăsta și ăsta e ok, păcat că n-are și o blocare acolo, dar na, pe talismanul ăsta mai trebuie să schimb. Ăsta de gheață trebuie să-l dau la plus 1, bine, astea nu sunt misiuni imposibile, misiunile imposibile au fost să prind eu rezistență gheață și insecte, ca să fie bune. Așa, avem aici alunecare, rezistență pământ, din câte mi-au spus colegii de breazlă, ăsta e bun pentru zi, am uitat, zodiac, da? Și avem aici o trăvită 43, o travă, bine, dar asta e pentru metini. O travă asta eu am băgat-o, ca să știți. Asta e. Bun, bă, nu știu, cred că astea PvP o să le las pe următorul video. Ce ziceți? Cred că PvP-ul, lăsăm setul PvP pentru următorul video. Că oricum am făcut destule și azi am stat de dimineață pentru 2 buline, mâncava și pentru 2 buline am stat o zi. În fine, o să vedeți și voi când o să vă apucați de nivel. O să zic, bă, bine a spus mă omul ăla, mă. Greu crește. Da, și care eu m-am plâns că făceam nivel prin V4 și așa. Ok, astea sunt treburi minore. Bun, să scot asta de aici, să-l pun aici. Ok. Trebuie să merg să-mi șterg astea. Bă, eu n-am înțeles eventul ăsta cu nebunii, cu prostii. Na. N-am luat nimic bun decât niște move, parcă, și ceva verzi, cam atât. În rest... Bă, am aici un blescu, bă. Îl dau cuiva la plus cu el, dacă aveți nevoie, că na, tot îmi ține loc aici, nu pot nici depozita, nu pot. Și mai am aici două măturici, le-am făcut acum când am deschis cutii cu pui. Țin minte că cineva m-a întrebat acum ceva timp dacă am și am zis că nu. Acum am. Cu banii, na, v-am spus, o să ne punem pe farmat, o să mai am și eu de vândut un alt, am o brățară de lacrimă cer plus 9 cu 20 drop, 1500 PV parcă, dar o să intru pe shop și o să vi-l arăt videoclipul următor. Bă băieți, nu știu, eu sunt obosit rău, credeți-mă, sunt foarte obosit și nu știu ce o să fac, ce nu o să fac. Da, chiar n-am idee. Acum tot ce aș vrea e să mă pun în pat și să dorm un pic. Să fim fresh pentru mâine. O să încep cu băieții nemere, razadoare, meleiuri și da, o să strâng cufere pe aici și
vă spun că am și apoi cine vrea să cumpere îmi dă pe meme. Bă, tocmai am vorbit cu un abonat ieri și țin să-i mulțumesc pe calea asta că o stat și mai povesti cu mine, mi-o ținut de urât. Și am căzut la comun acord că ar fi ok ca în fiecare videoclip postat să iau un abonat random și să fie aici lângă mine. Așa, pur și simplu să fie cel în video cu mine, că așa vor mușchii mei. Vreau să, nu știu, să îmbin, nu știu, să amestec cumva și abonații în ce fac și să fie mai multă activitate pe canal. Bine, activitatea asta mi se datorează în deplin mie. Sunt conștient de treaba asta și Din ce cauză vă întrebați? Probabil din cauza că nu postez așa des și Dar o să încerc pe tot posibilul acum. Nu mai avem loc de scuze. În Marea Britanie e lockdown, așa că avem timp de filmat acum. În fiecare zi filmăm, postăm, mai vedem. Și eu știu, să vedem și câți bani facem până mâine. Da, până mâine nu cred. Nu mai am chef nici să las shop, nici nimic. Trebuie să mă pun să fac curățenie pe alte caractere, că am o grămadă de chestii, bă băieți, o grămadă de mă credeți. Dați, am de exemplu pe unde-i? Pe Nicoleta. Dați aici. Am așa, e ok. Intrăm înapoi. Deci am pe unde erai tu, vagabond? Deci aici, da, am 3 sloturi cu caractere. Uii mei. În fine, am pe asta. Mai am cufăr cu pești, mai am cufere din alea verzi, mai am... Nici nu mai știu ce mai am. Azi am văzut. Dar seama astea, am... Pai de capul meu. Trebuie să mă pun, eu știu, să-mi fac 5-10 cliente cu shop-uri. Dă-i bătaie. Să vând alea. După care, unde era... Am niște citite concentrate și cred că Mr. Farcaș o să-l facem un mental sau nu știu. Am cititele alea concentrate, nici nu știu în ce să le bag. Dar cred că o să le bag în skill-urile secundare la ninja. Folosesc oare, nu știți? Cine știe să-mi spună. Astea trebuie să le arunc. Cred că astea le țin și cam atât în rest. Sau bag în pet. Da, cred că o să le țin sau să spuneți voi cine știe dacă cititul concentrat e bun pentru skill-urile secundare. Bun, bă băieți, cam ăsta a fost videoclipul de azi. Stați așa, mamă, bă, ce frumos e. Nu ăsta, ăsta, uite. Ai. Bun băieți, asta e, eu am fost Mihai și ne auzim mâine. Deci mâine ne auzim, da? Nu știu exact la ce oră, dar ne auzim. Așa că, ceau!